Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul UTB Passion. Eu sunt Ionuț și astăzi o să vă prezint câteva detalii despre o macara. Macaraua are codul PK1, este produsă de către Unicraft. Capacitatea maximă de încărcare a acesteia este de 1000 de kg, respectiv o tonă. Lungimea acesteia este de 2500 de mm, adică 2,5 m, lățime de 1,20 m. Bun. Pentru ce e ea bună și pentru ce a cumpărat-o este pentru a ridica diverse obiecte grele de la tractor, cum ar fi motorul, partea frontală, să zicem placa frontală sau cabina. Ideea inițială în cazul meu a fost să o cumpăr pentru cabină, pentru că e destul de greu să mă descurc singur să ridic cabina dacă vreau să lucrez la cutie sau alte lucruri de genul ăsta. Capacitatea maximă, așa cum am zis, este de o tonă, înălțimea de ridicare minimă 2,20 m, înălțime maximă de ridicare 3,60 m, lățimea traversei 2,40 m, suficientă încât să intre tractorul sub ea. Cam așa arată cutia după ce am deschis-o, începem să scoatem piesele, am primit și un manual care din păcate nu are limba română, evident nu m-a încurcat, dar m-a ajutat foarte puțin, în sensul că m-a ajutat doar schema, să fac așa o idee, să iau șuruburile să le pun pe categorii. Nu știam eu care e un șurub, care este altul, m-am folosit de aparatul acela de măsurare, șubler mai exact, am un șubler electronic, l-am luat de pe EMAG și a făcut treaba destul de bine. Vedeți acum că pun o parte laterală, adică stânga sau dreapta, care are două roți, urmează să trecem și la a doua parte, punem roata din stânga sau din dreapta, îi punem și cealaltă roată. Până aici totul a fost destul de ușor, n-au fost mari lucruri complicate. După ce punem roțile, venim cu partea de jos a macaralei, așa cum ar fi pe poziție, și venim cu prima traversă, prima parte care este fixă, îi montăm șuruburile, vedeți aici cum se montează, ea vine fix pe centru, prinsă cu două șuruburi. Așa cum am zis, partea fixă, există și o parte mobilă care se poate ridica, așa cum am spus mai devreme, de la 2,40 m, care este minim, la 3,60 m. Lucrăm și la aceste două bare, și pe o parte și pe cealaltă, nu au fost foarte greu de prins, din nou, până aici totul a fost destul de ușor, le-am putut ridica, le-am prins, le-am ancorat cu o sârmă de vița de vie și au stat destul de solide până le-am prins. Cam asta este jumătate din ea. Și urmează să facem și partea a doua, în care venim cu suportul și barele care țin traversa. A fost un pic mai complicat la partea cu acele bare, pentru că am lucrat singur, așa cum v-am zis, și a trebuit să le pun pe poziție undeva jos și să vin cu ele din lateral. Am prins și mânerul de ridicare, cu acel mâner ele se pot ridica și înălța sau lăsa mai jos, în funcție de ce înălțime doriți. Facem și la a doua operațiune necesare montării mânerului, după care, în momentul în care avem mânerul gata, ne putem apuca să montăm tija sau bara, cum vreți să-i spuneți, care se deplasează. Ea se deplasează în sus și jos, bineînțeles, ca să setăm înălțimea dorită și are două bolțuri care sunt prinse de acele două ciocuri și le ridică în sus cu tot cu tija. Adică scoatem un bolț, îl ridicăm pe cel de jos, după care în momentul în care am ridicat și am pus la înălțimea pe care o vrem noi, punem boltul de siguranță și stă pe loc. Haideți să vedem cum se vede macaraua și din partea aceasta. Lucrez acum la partea de sus, vedeți combinarea dintre cele două. M-am încurcat puțin manualul și bridele acelea le-am tot desfăcut și le-am prins până mi-am dat seama cum vin. Ele în schemă par destul de simple, dar îți ia ceva timp să te obișnuiești cu schema aceea, mai ales că nu are pașii de montaj, ai doar o imagine cu macaraua. Am găsit pe un alt site aceeași macara, i-am descărcat fișa PDF, Doamne ajută că am găsit-o și am reușit totuși să o montez, cel puțin în partea aceasta. În final nu e ceva foarte complex sau complicat, care nu se poate face, să zicem, de oricine care are cheile potrivite, doar că în partea cealaltă o să vedeți că este puțin mai complicat. Acolo am avut nevoie de ajutor, pentru că cineva trebuia să țină de traversă sau de cealaltă parte care vine și prinde traversa. Evident, cineva de prin curte m-a ajutat să țină de partea de jos și așa am putut să montez eu traversa respectivă. Așa cum vedeți aici, m-a ajuns puțin noaptea, am reușit totuși să strâng toate șuruburile, arată destul de bine.
Ce nu am reușit să fac este să o ridic pe poziție. Pentru ridicarea ei pe poziție o să mă folosesc de o altă macara care ridică și ea până la 2 tone cu cilindru și ce doresc să fac este să o ridic și să o aduc pe poziție așa puțin câte puțin pentru că este mai util. Aici am izolat eu cât am putut pentru că ajung mai rar la țară și am zis totuși să nu intre foarte multă apă. O să intre ceva apă, dar nu avem ce face, stă bine momentan. Ideea a fost să nu stea roțile, pentru că roțile au un sistem de gresaj. N-am vrut să ajungă apă foarte mult acolo și să ruginească.